Top 5 cele mai ciudate recorduri din lume. Pe locul 5 o avem pe tânăra africană Laetita Kai, de 25 de ani din coasta de Fildeș. Și-a pus extensii la părul ei lung și a avut ideea într-o bună zi să își unească ambele cosițe, transformându-și coafura într-o coardă de sărit. A sărit de 60 de ori în 30 de secunde în prezența experților Guinness și a intrat în ediția 2022. Locul 4 îl ocupă cățelul de câțiva anișori al lui Paige Oslan, din Kansas, SUA. Este dulăul cu cele mai mari urechi din lume. După ce experții au descoperit că una din urechile lui măsoară 24,1 cm, iar cealaltă 34 de cm, dulăul călca pe ureche atunci când alerga în curte, iar stăpâna lui a vrut să vadă dacă acest lucru este normal. Când stăpâna a realizat că cățelul ei este unic, a chemat experții Guinness și l-a făcut vedetă pe Lou. Ok, recordul ăsta nu are nimic de a face cu fizicul persoanei, dar trebuia să îl trec. Este vorba despre cea mai mare colecție de jucării Pokémon. Micuța Alyssa Courtney având numai puțin de 12.113 papițoi de pluș. Locul 2 îl ocupă Lee Redman. Nu și-a mai tăiat unghiile din 1979 și astfel a ajuns la impresionanta lungime de 89 de centimetri. Partea proastă, că de curând a suferit un accident de mașină. Nimic grav, doar că și-a rupt câteva unghii. Oricum mă gândesc, cum reușea să meargă la toaletă sau să se penseze? Și bine meritatul locul 1 îl ocupă femeia cu cele mai lungi picioare din lume. Este Svetlana Pankrotova. Ele măsoară 1,32 metri. În poză îl recunoașteți și pe piticul He Ping Ping. Eu am fost Blue de pe canalul Blue Palm. Nu uitați să dați like, subscribe, să vă abonați, să dați și un share să vadă și prietenii voștri. Până data viitoare, la revedere! Am cunoscut adevărat răutate. Mii de măști se ascundă una alta. Prea real să fiu actor, am trecut pe lângă